n-ai tu și n-are altul, ne o faci pe interesantul. Scuze, băiatul, azi nu răspunde. Abonat. Cine ești? De unde ești? De ce mă suni și mă trezești? Dimineața când dorme și patul îmi dai mesaje unul după altul. N-ai lucrat viața mea, tu aduci probleme și am multe deja. Zic ce ai tu și n-are altul. Alo, alo, cine e? Ți-era dor de vocea mea, nici nu-mi știi numele, dar mă vrei în viața ta. Alo, alo, cine e? Ți-era dor de vocea mea, tu vrei să-mi furi nopțile. Scuze, băiatul, nu răspunde abonat. Am întrebat pe străzi tot cartierul, fiecare om, până să am numărul ei de telefon. După care am zis mândru, gata, o sun. Și-am închis rapid, ce căcat să-i spun. Apoi am văzut-o iar într-o zi, își plimba câinele, pisica sau ce-o fi. Hai să mă prezint, hai că m-am răzgândit, hai că o sun când am un plan bine gândit. Alo, alo, baby, do you please see my lady? Cam cât de prost pare acum, dacă asta e tot ce poți să zici, stalker nebun. Totuși poate încă n-a închis. Alo? Ce voiam să zic de când ți-am dat follow? Ia, fie vorba între noi, mi-ai luat mințile și le-aș cam vrea înapoi. Mesaj înregistrat cu succes. Alo, alo, cine e? Ți-era dor de vocea mea, nici nu-mi știi numele, dar mă vrei în viața ta. Alo, alo, cine e? Ți-era dor de vocea mea, tu vrei să-mi furi nopțile. Scuze, băiatul, nu răspunde abonat. Alo, alo, cine e? Ți-era dor de vocea mea, tu nici nu-mi știi numele, dar mă vrei în viața ta. Alo, alo, cine e? Ți-era dor de vocea mea, tu vrei să-mi furi nopțile. Scuze, băiatul, nu răspunde abonatul.